Primele mele interacțiuni cu arta au fost destul de târzii, să zic așa, la o vârstă destul de înaintată. Când eram mic nu-mi plăcea să desenez, să pictez, nu aveam preocuparea asta. Mă desenam și eu ca toți copiii, dar nu eram nebunit după asta. Și a venit o perioadă mai zbuciumată din viața mea în care tot încercam tot felul de chestii și într-o zi am văzut un film, că la mine totul se leagă în viață de filme, a doua mare pasiune a mea sunt filmele. Și am văzut un film și m-am identificat puțin cu personajul principal și am zis ce-ar fi să încerc și asta. Și m-am dus, mi-am cumpărat materiale, mi-am luat cele necesare și zic, hai să încerc. Și dacă am primit și feedback pozitiv din partea prietenilor, din partea apropiaților, mi-a plăcut și mie, a început să mă atragă chestia asta, uite, am ajuns să fac asta acum. Mă numesc Alex Manea și sunt artist vizual. Am studiat de unul singur, am avut vreo 5-6 ani în care doar am studiat. Nu am expus, n-am vrut să mă afișez neapărat cu lucrări. Am considerat toate lucrările din perioada aia lucrări din perioada de studiu, ca și cum aș face facultatea, dar am făcut-o mai ca lumea adică mai închis, să zic. Și am studiat absolut toate curentele, am trecut prin ele, toți artiștii și cei care consideram că mă vor ajuta și voi merge pe direcția lor și cei care știam că nu o să rezonez neapărat cu ei, dar a trebuit să știu neapărat tot ce s-a întâmplat în istoria artei și tot ce s-a construit în timp, ca să pot să-mi fac o imagine de ansamblu și ca să învăț, bineînțeles, și tehnici și tot ce se învață la școli și la facultate. Am simțit să rămân în zona asta conceptuală, așa cum spuneam, am trecut prin toate curentele artistice și a trebuit să văd cu care rezonez mai bine și am rămas cumva în zona asta conceptuală pentru că, din punctul meu de vedere, îți dă și libertatea asta, deși mulți ar zice că nu, dar eu așa o simt. Îmi dă libertate mare de exprimare și pot să mă joc în tot felul de direcții, ceea ce alte curente probabil nu ți oferă. Și de-aia am rămas în zona asta conceptuală, adică la mine e simplu, că am un concept, plec de la el și fac lucrări în direcția aia. Eu utilizez tot felul de materiale și tehnici diferite de la serie la serie sau de la lucrare la lucrare. Am serii în care toate lucrurile sunt diferite, cu tehnici diferite, cu materiale diferite, pentru că așa o cere seria sau așa simt eu că trebuie să o expun, să o prezint. Și aici ține mult și de cele două curente principale, cele două direcții principale pe care le abordez. E odată asta generală care ține de tot ce înseamnă spațiul ăsta sociopolitic și tot ce consider eu că e interesant pentru public și acesta poate reflecta și analiza fiecare lucrare în parte, și a doua ar fi strict legată de mine. Tot ce simt eu, tot ce experimentez eu, tot ce iese strict din mine
și ce mă reprezintă pe mine. Eu am plecat inițial, cum spuneam, trecând și prin toate curentele în ordine cronologică, să spunem, cu desenul și cu pictura. Și pe urmă, bineînțeles că au evoluat și ideile mele și conceptele și așteptările și totul a luat atâta amploare și am înțeles că trebuie să mă exprim și în alte zone artistice, și în fotografie, și în zona de video, și în zona de sunet. Și pentru că azi, din punctul meu de vedere, și mai ales în zona asta conceptuală, trebuie să le îmbin pe toate. Pictura, instalația, foto, video, vedem și la expozițiile mari, se combină toate acestea între ele. Rar mai vezi o expoziție doar cu pictură sau doar cu desen. Plus că îmi face și plăcere, adică m-a prins. Ce nu mă prinde, chiar dacă consider eu câteodată că poate fi de ajutor, nu rămân în zona aia, dar astea m-au prins. O temă principală pentru lucrările mele e greu de spus, pentru că eu abordez tot felul de teme. Chiar și astea care ies din mine, pot să vorbesc, de exemplu, am avut o serie în care am înregistrat toate cuvintele pe care le-am spus într-o zi și le-am pus pe toate pe mai multe pânze și a fost constituită toată seria. Acum am lucrat și aproape am terminat o serie cu toate influențele mele și fiecare lucrare pleacă de la un artist sau de la o lucrare care m-a influențat pe mine. Inspirația mea, chiar dacă sună un clișeic, așa, mulți spun asta, dar poate să vină de oriunde, vine de peste tot. Adică pot să văd o chestie și să iau un singur lucru de acolo și de la el să construiesc o serie care se tot propagă din acea singularitate, să zicem. Și inspirație peste tot. Trebuie doar să deschizi ochii și să fii receptiv la tot ce e în jurul tău. Dar cred că asta înseamnă să fii artist până la urmă. Și aici m-a ajutat mult explorarea asta destul de recentă în zona fotografiei. Pentru că fotografia te face, cred că mai mult decât celelalte arii ale artei, să deschizi cel mai mult ochii, să fii cel mai atent. Că așa mergi pe stradă și nu observi lucruri. Dar când ieși exact să faci fotografii, ești atent la orice, chiar și un zid căzut, chiar și orice chestie poate avea o imagine frumoasă, un cadru frumos. Și aici m-a ajutat puțin explorarea asta nouă în zona fotografiei. Publicul reacționează la lucrări foarte diferit, de la artist la artist, de la lucrări la lucrări. Chiar am experimentat o chestie foarte frumoasă acum câteva zile, când o cunoștință comună cu un prieten de-al meu, pictor, a plâns în fața lucrărilor lui și chiar mă gândeam, zic, uite, cel puțin n-am fost eu martor la lucrările mele
să plângă cineva în fața lor, dar mi s-a părut foarte, foarte tare. La mine reacțiile sunt foarte diferite, pentru că de multe ori, lucrând în zona asta conceptuală, trebuie să explic sau privitorul trebuie să știe ce am vrut să zic acolo, ce am vrut să fac. Am o lucrare, de exemplu, cu 3 stegulețe pe ea și mulți nu pot să realizeze de ce am ajuns la simplificarea asta estetică, plastică, știi? Și trebuie să le explic. E mai complicat la mine cu mesajul și cu... Trebuie întotdeauna în arta conceptuală privitorul trebuie să înțeleagă de la ce s-a plecat. Mai mult sau mai puțin, că el își poate imagina, bineînțeles, dar doar atunci știe exact și doar atunci poate așa cred eu, alții poate au altă părere. Asta e părerea mea. Am avut multe expoziții, cred că am deja peste 50 de expoziții de grup, personale la fel, cred că am vreo 20 și era la un moment dat o chestie din asta că trebuie să faci o expoziție personală la 2 ani sau ceva de genul. Cred că s-au schimbat multe de atunci. Eu, de exemplu, am avut anul trecut, cred că 6 personale și 3 le-am făcut în același timp, în aceeași locație, dar au fost 3 expoziții personale diferite, în 3 săli diferite, cu 3 curatori diferiți și cu teme și medii diferite. Într-o sală am avut fotografie, într-o sală am avut pictură și într-o sală am avut lucrări de ansamblaj. Planuri sunt foarte multe. Unii au chestia asta, blocaj artistic sau tot felul de lucruri de-astea, sau în zona psihică, știi, ai câte un moment ăsta mai depresiv, mai greu, în care nu poți să lucrezi. Eu nu prea am probleme de-astea și dacă îți veseli, dacă îți strigi, dacă așa, tot îmi vine să lucrez, adică nu cred că am avut problema asta. Plus că asta cu blocajul artistic chiar n-am avut-o. Am deja notate și stau la sertar acolo multe idei, n-am timp să le fac și trebuie să le iau într-o ordine firească. Am avut cea mai recentă serie pe care am terminat-o cumva, dar ea cred că o să se mai continue puțin. Are 100 ceva de lucrări și următoarea de care mă apuc acum imediat are și asta 70-100 de lucrări. Deci de lucrat tot o să fie. Aici cu critica e o discuție interesantă. Mă bucur că ai deschis-o. Chiar vorbesc din ce în ce mai mult cu colegi, cu oameni din lumea artei despre asta, pentru că noi nu prea mai avem critică. Nu mai avem rubrici săptămânale, lunare de critică, nu mai vin criticii, ar mai fi așa câțiva, dar nu prea mai sunt. Cum era odată, veneau criticii, îți criticau, repet, se mai vine și acum, dar nu mai există. Eu chiar merg la expoziții, timpul meu e împărțit în 2, în general. Ziua lucrez și seara merg la deschideri, la expoziții, la evenimente, la vernisaje, la tot felul de chestii. Și nu există critici.
te duci la orice deschidere, invitații sunt aceiași. Câțiva colegi, câteva rude, câțiva oameni din lumea artei interesați, să zicem, poate să fie și vreun jurnalist pe acolo sau ceva, dar un critic nu există. Toată lumea, felicitări, bravo, ai făcut bine, nimeni nu spune, parcă aici scârție puțin. Deci chiar avem nevoie de chestia asta și eu o spun, de-aia ziceam, o spun din ce în ce mai des în ultimul timp. Vreau să apară din ce în ce mai mulți critici, pentru că avem nevoie de critici, de critică, iar ea nu prea mai există. Cred că fiecare artist trebuie să aibă până la urmă un vis. Că totul pleacă cu un vis în orice meserie, chiar și în asta, în domeniul artistic, la fel e. Și cred că visul e să ajungi cât mai sus și să faci treabă cât mai bună. De exemplu, eu acum vreo 6 ani, când s-a deschis Muzeul de Artă Recentă, am fost acolo și eu în primele zile la deschidere și eram încă în perioada de studiu, de aprofundare, nu mă consideram încă artist, e clar. Și mă întrebam, zic, oare o să ajung și eu vreodată într-un muzeu să expun și eu vreodată? Și făceam doar pictură pe vremea aia. Și uite că am ajuns după 4 ani și am ajuns totuși cu o lucrare video, ceva ce nu mi-aș fi imaginat că aș face vreodată. Deci rezultatele vin și lucrurile pe care ți le dorești, dacă muncești și rămâi angrenat pe o direcție, vin aceste rezultate, dar nu neapărat în forma în care ți-ai imaginat-o.